Așa. Subiectul zilei este o problemă care se regăsește în la mulți dintre noi, abuzuri ale furnizorilor de utilități. În cazul de față avem EON, în trecut am avut și probleme cu furnizori de apă. Ce am întâmpinat eu, din data de 30 iunie am primit o factură de peste 68 de lei, fără nicio explicație, deci nu are, așa arată, servicii tehnice conform deviz, conform contract. Deci așa arată factura. Da, nu dau antetul că e vorba de date. Și devizul, ăsta e, uitați cum procedează EON. Eu am avut un contract de assist, EON Assist, pe care m-au păcălit, mi-au forțat mâna să-l fac cei de la EON. Am avut la sediu de la Iași programare cu 2 săptămâni înainte, am mers la ora de și am semnat 2 contracte odată, gaz și electricitate, la un punct, la o adresă, un apartament. Și apartament la care n-am stat vreo 4-5 luni de zile. Am văzut că în momentul când am semnat, bineînțeles că operatorul nu mi-a spus detalii importante din contract, mi-a spus că e 1 leu pe zi. Am aflat că e 60 de lei pe lună, de fapt. De fapt, 1 leu pe zi la gaz, la curent. După prima lună am și dat mail să am în istoric, să arăt, să desfacem contractul și ghiciți ce mi-a venit, să vedem despre EON Assist, reziliere, și mi-au răspuns cu o tonă de documente, să anulăm contractul pentru că nu se poate, nu e o anexă, e un contract în sine, ca nu cumva să, prin aprilie, cred, nu cumva să facem, răspund după 30 de zile, apropo, sau mai mult, mă rog, nici nu mai știu despre ce e vorba, așa, da, detalii. Mi-au cerut să anulăm, am fost iar la sediu, am anulat contractul, am făcut contract nou și datorită faptului că în contract aveam VTP gratuit, verificare de centrală termică și revizii la gaz inclusă, am zis să întreb înainte cum fac, că vreau să anulez contractul și cum ne reglăm. Și mi s-a spus că dacă am plătit contravaloarea serviciului, deci nu e gratis, dacă plătești măcar, nu știu, 4 luni ca să-ți recuperezi VTP-ul, atunci termin pe 0. Dacă ai plătit mai mult, bineînțeles, dacă ai plătit mai puțin, să te reglezi, adică niciodată nu există altceva. Persoane fizice, verificarea instalației de gaze, 175 de lei. Și asta e la zi, nu știu în aprilie cât era. Și mă rog, inspecție, așa, aici tarife pentru verificări. Ok. Verificarea termică. Aici nu știu, care se supun regulamentelor ISCIR. Aici puneți că dacă e vorba de o centrală până în 24 de kW, prima variantă. Aici e verificarea instalației, 175 de lei, EU1, EU2. Include mici reparații. Mă rog, eu aveam EON Assist Duo Pro, deci mi-au pus acolo, n-am avut timp
să citesc nici contractele distribuției de gaz și curent, că intram în serii de câte 25-30 odată și ăștia m-au ținut vreo 25 de minute până mi-au întocmit contractul și apoi mi-a dat să-l semnez și spunem și asist, că e 1 leu pe zi. Nu. Și până la urmă zis, domnule, nu ai ce pierde, ai revizii gratuite. Bun, hai să facem. Greșeală, niciodată să nu... Credeți, nu o să vă dea să citiți și nu o să aveți timp să citiți contractul scris de asta micronic și 10 pagini la un contract, n-ai când să-și analizezi din punct de vedere legal. Uite, anexa de preț. Ce vreau să arăt e că ei nu-și respectă prețul nici măcar dacă ar fi să plătești acele servicii. Deci ei iau VTP-ul. VTP-ul, centrală, sub 35 de kW, a mea e de 24. 290 de lei în VTP. Mie la telefon mi-au comunicat în aprilie că e 210 lei cu TVA. Am vorbit și pe e-mail, pe chat-ul Ionului, am vorbit și pe telefonic înainte și mi-au confirmat suma de 210 lei. Am înregistrat și am făcut print screen-uri la discuții. Am pe telefon. Așa. Bun. Și am dat sesizare conform legii să contest factura asta, care nu are deviz și nu știu despre ce e vorba, că eu deja am achitat 4 luni vreo 240 de lei la Ion Assist, adică trebuia să am VTP-ul ăla inclus. Așa am și discutat telefonic. Și îmi răspund ei, după un timp. Ei îmi răspund că nu, domne, că nu e așa. Că Duo Assist e un pachet care include furnizarea și ai servicii tehnice gratuite și așa. În baza contractului ai beneficiat de o revizie și de verificarea termică. Dom'le, dar eu când am sunat, am cerut verificarea tehnică a centralei, nu și revizie. Deci totul e înregistrat la telefon și eu știu clar că asta am cerut. Când au venit acasă era soția a lăsat să-și facă treaba, nu a vorbit nimic cu domnul. Așa. Prin faptul că în cazul încetării înainte, dacă au fost prestate servicii, iar costul acestora este mai mare, așa, până la data considerată, clientul datorează diferențe. Având în vedere că acest nu a fost dus la final, fiind așa, deci trebuia să-mi facturez 24 ori 60 de lei. Ia să vedem cât voiau ei să-mi factureze pe servicii pe care ei, apropo, am mai avut în altă parte, îți iau 600 de lei ca să-ți verifice pasul de expansiune, să pună presiune la apă și să scoată presiunea de vreo 2 ori. Deci erau 24 ori 62 de lei, ia să vedem cât vreau ei să-ți factureze fără să... 1488 de lei pe 24 de luni, de care, v-am zis, îți faci o presiune în vas și deja 600 de lei s-au dus din intervenții gratuite. Bun, și ce spune? Că trebuie să le plătesc pe revizie și pe VTP. Iau 340 de lei revizia la gaz și VTP-ul 362 de lei, din care mi-a scăzut că 235 de lei cât am plătit eu și că mai am 468 de lei. Deci nu am niciun fel de dreptate. Deci, uitați, domnule, revizia la gaz, 340 de lei. În condițiile în care anexa care încă e mai nouă decât la iulie, nu la aprilie 2025, spune că asta e verificarea, să vedem revizia, care eu n-am cerut-o. Deci nu am cerut-o, nici nu mă interesează, dar revizie tehnică, instalații cu debit instalat mai mic de 16 metri cub pe oră. Și debitam eu la o centrală mică de apartament.
Probabil că ăstea sunt la 225 de lei. Instalații cu debit, instalăm mai mare. Mai mic, mai mare e 600 de lei. Deci, dar nu-i cazul. Nu-i cazul mai mare. Dacă era 600, oricum nu ne încadrăm cu niciun preț. De aici, cu siguranță, nu am debit mai mare. Am să mă uit pe caracteristici la centrală. Am faia cu devizul făcut la verificări. Deci, uite. Și VTP-ul care mi l-au comunicat la 210 lei. Văd că aici e 290 de lei. Deci ăsta e răspunsul lor, la care, deci eu continui să le spun că nu am cerut și am dat și la NPC, am făcut o cerere separat, pierdut urma de timp și l-am dat și direct la E1 Assist pe mail, la un mail separat, fiindcă am fost la E1, am fost și fizic de 2 ore, le-am spus probleme și dânsii de la birou au spus că nu au nicio legătură, că ei nu știu, E1 Assist e divizie separată și i-am sunat pe cei de la E1 Assist în timp ce eram în față cu angajata de la E1. Și nici ei nu au spus că lăsați că revenim noi. Asta a fost la început de iulie. 1-2 iulie, când am avut programare la sede, pot să verific și programarea. Și nu au putut nici ei să dea absolut niciun răspuns pentru... Am o problemă cu tastatura. Așa. Deci câte programări? Confirmare, vizită în magazin. Confirmare, programare, 1 iulie. Deci pe 1, pe 7 am tot fost și nu am primit niciun răspuns. Nu mai spun de câte ori am sunat la telefon, cât timp am pierdut și absolut niciun răspuns pozitiv. Am trimis mail și la cei de la Assist. Simplu și scurt, cu anexa de preț pentru servicii tehnice. Și în plus, facturează fără deviz. Ca să nu mai spun că de 6 luni am primit o singură factură la locația aia acumulată cu gaz curent. Deși în contract am lunar facturi. Citire operator la 2 luni, lunar facturi. Da. Cam asta e situația. Trebuie să apelez la NRE și apoi cred că la instanță. Ce înseamnă instanță? Timp. Bani. Deci, ce vreau să spun că nu avem pe nimeni, nu avem, ANPC-ul nu mi-a răspuns încă, în trecut, vă zic sincer, n-am avut niciun răspuns pozitiv de la ei. Deci, efectiv, nu avem niciun organism ca să ne protejeze de abuzurile astea. Și ăsta e abuz de putere și de poziție dominantă. Faptul că ei încearcă să impună și să dispună orice pe piață. Și practic din astea, din anii 90, când nu aveam niciun drept ca și consumatori. Și o bătaie de joc. Deci ar trebui și Consiliul Concurenței aici să intervină. Dar ce mai funcționează în țara asta? Class action. Normal asta ar trebui făcut. Dar m-am interesat, nici măcar nu avem voie, nu avem cadrul legal. Nu. În România nu au fost permise litigii. Deci nu au fost permise, ca să vezi în ce stadiu suntem ținuți ca și țară. Da. Și aici sunt pașii care trebuie să-i faceți, deci în 30 zile trebuie să contestați factura. Am uitat la toate. Am făcut toate cererile. Ideea e, vă recomand să aveți grijă ce semnați. Că e One Life, că e One Assist. Sunt prețuri foarte mari. Deci eu am lucrat și un pic în domeniu și
de exemplu, o centrală de 3.000 de lei, ei vă dau la pachet cu plata pe lună, dar vedeți că vă ajunge vreo 8.500-9.000 de lei pe un an să plătiți tot cu instalarea. Ceea ce dădeați vreo 3.500-3.800 cu un instalator. La fel și la aere condiționate, la fel și la panouri. Deci, nu vă recomand.